ASEA Târgu Mureș bifează un nou transfer. Fostul fundaș al celor de la CFR din perioada de glorie a clujenilor, Ricardo Cadu, a semnat cu formația mureșeană un contract valabil un an. Fundașul în vârstă de 34 de ani, revenit în Liga 1 după 2 ani petrecuți în Cipru și Portugalia, acolo unde a evoluat pentru AEL Limassol și Gil Vicente, este fostul capitan al CFR-ului, aproape de a semna cu Rapid. Însă, în cele din urmă, a ajuns la ASEA Târgu Mureș. Cadu a dezvăluit pentru presa națională motivul pentru care a ales să vină la Târgu Mureș, deși apucase să evolueze într-un meci amical pentru Rapid și părea că va semna cu formația pregătită de Dan Alexa. Situația complicată a formației bucureștene l-a împins pe fundașul portughez în curtea vicecampioanei din sezonul 2014-2015. Am semnat pentru un an de zile cu ASEA Târgu Mureș. Am fost foarte bine primit aici. Mi-a plăcut foarte mult baza pe care o au aici. Puține cluburi din România au astfel de condiții, sincer. Am vorbit cu Daniel Stanciu când eram la Rapid. Îmi pare rău, dar acolo nu am putut să rămân. Ne-au spus că au termen vineri. Apoi că au termen miercuri, ori eu așa nu mai puteam să stau. Stăteam aiurea. Eu am vrut să joc la Rapid, de asta m-am întors în România. Dar m-a deranjat că nu era nimic sigur și mai avem doar o săptămână și jumătate până începe campionatul. Fundașul în vârstă de 34 de ani a petrecut 8 ani în România, timp în care a jucat doar la CFR Cluj, alături de care a câștigat 8 trofee, 3 titluri de campion în Liga 1, 3 cupe ale României și 2 supercupe ale României. 100.000 de euro este actuala cotă de piață a lui Cadu, potrivit site-ului Transfermarkt. ASEA Târgu Mureș a început pregătirile pentru noul sezon, programat să debuteze în 23 iulie. Formația mureșeană a disputat 2 meciuri amicale, ambele în compania nou promovatei în Liga Secundă, Șep și Sfântul Gheorghe. Prima dispută dintre cele două formații s-a încheiat la egalitate, 0-0. Al doilea meci a avut loc duminică, pe terenul Harghitenilor, echipa antrenată de Dario Bonetti reușind să câștige cu 2-1. Golurile formației din orașul Florilor au fost marcate de Ciolacu și Iani Zicu. Țintarul noului sezon 2016-2017 va fi stabilit marți, 12 iulie, la sediul Ligii Profesioniste de Fotbal.